Alexandru Cumpănașu va candida la alegerile prezidențiale, deși în timpul perchezițiilor la casa lui Dincă, unchiul Alexandrei susținea că nu e interesat de politică și că nu ia în calcul o posibilă candidatură. Acum el a declarat că strânge semnături ca să poată intra ca independent în cursa pentru Cotroceni. Dovada faptului că nu a avut nicio clipă această intenție este că au rămas până la momentul în care se pot depune listele de semnături doar 20 de zile. Este aproape imposibil. Am să încerc să văd în câteva zile câte semnături suntem în stare să strângem, câte semnături, câți oameni sunt hotărâți să lupte împotriva acestei cangrene sociale. Are România nevoie astăzi de un candidat la președinția României care să lupte cu clanurile mafiote? Are România nevoie astăzi de un candidat care să se lupte cu mafia din fiecare județ? Alexandru Cumpănașu mai spune că va sta doar 2 ani pe fotoliul de la Cotroceni dacă va ajunge președinte. În 2 ani de zile însă și după 2 ani îmi voi da demisia dacă acest lucru, dacă voi candida și voi câștiga, în 2 ani, dragi români, voi irade de pe fața pământului toate clanurile din țara asta. Funcția de președinte nu este o funcție pe care să o folosești sau de care să te folosești conjunctural. Este o funcție cu putere, dacă știi să o folosești. Dacă nu ești doar un prizonier sau încă un prizonier al sistemului. Anunțul lui Alexandru Cumpănașu a stârnit reacții foarte dure din partea politicienilor. Raluca Prună, fost ministru al justiției în guvernul Cioloș, l-a acuzat că s-a cățărat oportunist pe drama familiei sale și că a manipulat opinia publică. Și premierul României a reacționat. În același timp i-am rugat pe toți lideri politici, pe toți cei care candidează, să nu folosească tragediile oamenilor în campania electorală. Nu este corect. Nu este normal. Nu este normal ca o persoană să spună dacă eu eram președinte, nu se întâmpla acest lucru. Nu este normal să avem astfel de abordări. Alexandru Cumpănașu a negat toate acuzațiile. El susține că nu profită de cazul Caracal, deoarece s-a consultat cu părinții Alexandrei când a luat decizia de a candida la prezidențiale.